Faptul că s-a gândit și a propus realizarea acestei expoziții itinerante aici, în instituția noastră. Îmi amintesc când am discutat prima dată cu ei, după ce am aflat despre ce este vorba, fără ezitare mi-am dat acceptul pentru organizarea acestei expoziții. Am plecat de la premisa că în atitudinea aspectelor educative pe care noi școala le avem de realizat, dacă includem și în preocupările și realizările noastre și discuții și activități privind problematica femeii, a personalităților feminine în cazul de față, este cum nu se poate mai bine și de asemenea este cum nu se poate mai bine pentru că oferim prilejul profesorilor și elevilor din această instituție să discute despre problemele personalităților feminine, a femeii în general, în această perioadă în care noi cu toții sărbătorim femei.